Copil de 10 ani bătut crunt de tatăl său s-a întâmplat la Galați. Băiatul este de 5 zile internat în spital și are răni, în special în zona mâinilor. Tatăl agresor ar putea fi decăzut din drepturile părintești. Jurnalistul Dana Costache a aflat povestea familiei și vine cu mai multe informații. Bun găsit! Copilul locuiește doar cu tatăl său în acest imobil. Incidentul s-a petrecut la începutul săptămânii trecute. După ce a fost bătut cu sălbăticie, copilul a fugit la bunica paternă, care a sunat la 112, iar o ambulanță l-a preluat pe copil și l-a dus la spitalul de copii din Galați. Acesta a fost internat cu mai multe lovituri pe corp, dar și la nivelul feței și al capului. Și acum copilul este internat în spital împreună cu bunica. Polițiștii l-au reținut pe bărbat pentru 24 de ore pentru rele tratamente aplicate minorului și violență în familie, însă procurorii de la parchetul de pe lângă judecătoria Galați au decis că bărbatul poate fi plasat sub control judiciar, așa că a fost lăsat acasă. Și cei de la protecția copilului au început o anchetă socială, vor să o găsească pe mamă. Aceasta este divorțată de tatăl copilului, se pare că tot din cauza violențelor acestuia a plecat de acasă și deși copilul a fost dat în custodia ei, aceasta nu a putut să țină legătura cu băiatul ei. Așa că acum cei de la protecția copilului vor să refacă legătura dintre mamă și copil. Totodată au început demersurile pentru decăderea din drepturile părintești ale tatălui. Copilul a ajuns cu traumatisme la nivelul membrelor superioare. Este o stare generală bună, este stabil, echilibrat din punct de vedere clinic și fizic. Discutăm despre niște contuzii la nivelul membrelor superioare. Rămâne de văzut din punct de vedere psihologic care sunt traumele. Din ce am înțeles, nu este prima dată când se întâmplă acest lucru în această familie și bineînțeles că traumele, mai ales traumele fizice, la vârsta lui, vor lăsa repercursiuni și urme.